preacucente și iubiți părinți împreună slujitori, iubiți frați și surori creștini. Acum, în prima sărbătoare a Domnului, mijlocul Doamnei, biserica noastră răspunește pe unul din cei mai deosebiți sfinți, un sfânt cu totul deosebit. Toți sfinții sunt egali, toți sunt deosebiți. Dar Sfântul Dimitrie, izvoritorul de mir pe care îl trăim astăzi, are ceva special prin tot ce ne-a lăsat el. Este un sfânt care conține din rândul militarilor, dar antipoți față de fermitatea unui militar și adeseori chiar puritatea unora dintre militari. Sfântul și Mare Ucenic Dimitrie vine și ne prezintă un chip al să cităm cu anumite cuvinte legate de astfel, un chip al blândețelor. Este un sfânt deosebit. Un sfânt care te impresionează când îl vezi. Sfinții iubiților, frați și surori, sunt acele persoane minunate. Un mare gânditor din cultura și filozofia românească, deși nu era practicant al credinței, spunea într-o carte că sfinții sunt cei care pomoresc, cei care aduc căldură prin apropiere de ei. Sunt, spunea el, cu sângele calului. Pe când gânditorii raționali, geniile raționale sunt reci. Sfinții ne aduc o lumină, o căldură specială. Când ne uităm la un sfânt, parcă primim o căldură. De aceea sunt frumoși sfinți. Astăzi prăstuim, cum am zis, pe unul deosebit. Un izvoritor de mie. Este vorba de Sfântul și Mare Ucenic Dimitrie, care s-a născut în cetatea Tesalonic, din niște părinți deosebiți. Tatălui era un fel de guvernator al Tesalonicului, iar mama sa era o credincioasă deosebită. Amândoi erau credincioși, deși vremurile de atunci permiteau acestea. Împărații romani persecutau cruce creștine, care îi se închinau Mântuitorul de Iisus Hristos. De aceea, mulți creștini făceau un ascuns, așa cum au făcut și părinții Sfântului Dimitrie, marele voievod, marele semnator al Tesalonicului. Se spune că avea o casă minunată în care avea un loc de rugăciune. Acolo avea două icoane, icoana Mântuitorului Iisus Hristos, icoana Maicii Domnului. Acolo el se ruga, se închina și mulțumea lui Dumnezeu pentru toate. S-au rugat de lung înainte de a avea pe copilul Dumnezeu, pe care l-au primit ca un dar de la Dumnezeu. S-au veselit de nașterea lui. Și încă din primii ani, după ce a fost botezat, tot acolo de câte niște preoți, în chip tainic, că nu se putea oficia, copilul a fost educat
creștinești în primul rând. Tata și mama au învățat că adevăratul Dumnezeu este Dumnezeu spiritual. Este Dumnezeu cel nevăzut, iar Maica Domnului este mama Mântuitorului Iisus Hristos. Apoi Dimitrie, acest copil minunat, cum descriu cronicarul vieții sale, l-a dat să învețe carte la unii din cei mai buni învățați pe vreme. Așa el creștea, atât duhovnicește, adică era credincios, ținea împreună cu familia înduielile sfinte ale bisericii, dar în același timp creștea cu înțelepciunea. Era un om înțelept, un tânăr virtuos și înțelept. Vine fericire dacă a fost luat de Dumnezeu în această lume. Când încă Dimitrie avea o vârstă destul de fragedă, dovedise mult curaj, multă bărbăție până atunci Dimitrie, ceea ce a atras atenția împăratului Maximilian, așa că a fi împărat, care nu era creștin, era un păgân, care persecuta și opăra creștinii. Totuși, tânărul a fost ales de către Maximilian împărat, ca să fie el guvernator sau voievod la Tesalonicului, tocmai pentru buna pregătirea sa, pentru seriositatea sa și pentru tot ce cu ce l-a împodobit Bunul Dumnezeu. Așa a fost numit acolo și i s-a dat poruncă să te duci acolo și să omori, să distrugi pe toți creștinii. Asta era politica imperială. Și nu era creștin dacă nu se depăta de Hristos, îi era doar o viață. Dimitrie n-a zis nimic. A ascultat porunca împăratului, s-a dus în Tesalonic și nu numai că nu i-a primit pe creștin, a început să îl vestească pe Hristos. Le vorbea soldaților despre Hristos, Mântuitorul. A ajutat pe cei săraci. Ba mai mult a pus pe un oarecare ucenic de-a lui Luca, se chema, ca să împartă averea sa cu frumoasa săraci. Spune că el n-are nevoie de atâta la Dumnezeu. Dimitrie s-a arătat încă o dată mare bărbat, bărbat sfânt înaintea Domnului și este oarecum validat în Grecia, ca și un fel de apostol al grecilor, alături de Sfântul Apostol Pavel, Sfântul Dimitrie este apostolul grecilor. Ei bine, împăratul Maximilian, după ce a avut o luptă cu parții, s-a întors victorios de la bătălie și venind la Tesalonic, iar că a scris lui Dimitrie să organizeze o festivitate uriașă. Așa era atunci, când venea împăratul după asemenea bătălie, se organizau jocuri, turnee, mâncări, băuturi, din belșug. Așa încât se omorau oamenii în arene, lasă la plăcerea acestor stăpâni, împărați. Și acum s-au organizat asemenea ceremonii păgânești. Sigur că Dimitrie nu a participat la aceste lucrări.
Și a auzit de împăratul că el nu vrea să facă, că nu vrea să șefească idolilor, zeilor, care nu ele existau, au pentru ele. Oare cum ciudat. Exista doar Dumnezeu și cel Sfântul. Atunci l-a chemat la sine și l-a întrebat dacă e adevărat că se aude că el este creștin. Și că i-a căutat corul. Și da, eu sunt creștin. Dar nu numai că sunt creștin. Eu nu sunt de acord cu acest lucru. Care nu există. Eu cred în Dumnezeu suprem, Dumnezeu spiritual. Cred în Mântuitorul Iisus Hristos, de Maica Domnului. Dar nu bucățile de piatră pe care nu le oferiți voi. Sigur că a fost aruncat în închisoare, cum era practic, a fost să-l utilizeze, unde a fost rău chinuit. Foarte rău. La toate acestea, însă, a rămas neclintit. Ba mai mult, spunea, Dumnezeule, spunea el, spre ajutorul meu, ia aminte, Doamne, ajută-mi, iertește că Tu ești răbdarea mea, Doamne. Doamne, Tu ești nădejdea mea în tinerețele mele. Spre Tine m-am întâlnit din pântecele mai mele. Tu ești acoperământul meu până ce voi fi eu pe acest pământ. Pentru aceasta se va vesti, se va veseli cura mea și pregătație, Doamne, și limba mea toată ziua m-a învățat dreptate. Cuvintele psalmistului, pe care Dimitrie el îi spunea. Sfântul Dimitrie era atât de liniștit. A suportat toate și se bucura pe acolo și îl poate mărturisi pe Hristos. În acea vreme, însă, la acest cer, pe care îl făcea Maximilian în Tesalonica. Mureau mii de creștini. Era un oarecare mie, un fel de gladiator, un om neasemănat, neobișnuit de puternic, un fel de forță a naturii, care îi omora pe toți creștini, nimeni nu putea sta în fața lui. Nu mai că omorea creștinii care îl va jocura. Va jocura creștinismul și blasfemia buleacurile sfinte. Avea o plăcere sadică de a omorât creștinii. Unul din apropiații sfântului, unul din ucenicii săi, un tânăr frumos și virat, pe numele de Nestor, tânăr creștin. A mers în închisoare oarecum la Sfântul Dimitrie și a cerut binecuvântarea ca să rupte el împotriva acestui monstru, Lie, ca să nu mai fie de la jocul creștin. L-a binecuvântat și a spus pe Lie, și pe Hristos îl vei mărturisi. Așa. Ieșind afară să lupte cu acest uriaș, când a văzut împăratul, a spus la toată tinerele, ce vrei să faci? Tu nu contezi deloc în fața acestui uriaș. Nu ți-i milă de tinerețe, la care Nestor i-a zis, împărate, vreau să lupt cu el. Și atunci am luptat cu el. Și foarte interesant, când a plecat la lupta, a zis, Dumnezeule Dumnezeu, ajută-mi. Și într-adevăr l-a învins pe acest uriaș. Și toată arena ce a fost de acolo, s-au bucurat de aceasta.
Văzându-o am făcut mâna lui Dumnezeu, care era cu vitrie și cu vest. Sigur că împăratul s-a cumiat și s-a tulburat în modul de spus de mult și a trimis atunci ostașul la Cristoan, unde se săcea la familie, care se ruga lui Dumnezeu pe față de masă și l-a împus cu surițele și așa s-a numit el. Și a dat poștesc. A murit ca martir pentru Hristos. Așa creștinii au luat cu lui și l-au mormântat pe ascuns, sigur, cu multă cinste. Ba mai mult, împăratul s-a răsturnat, l-a omorât pe mine, l-a pe Ernestul, care nu se dă din mine, l-a mărturisit pe Hristos, în alică spune, și eu sunt creștin, și eu mărturisesc pe Hristos. Apoi l-a omorât pe lucru, acel ucenic, care a administrat averea sa, și așa toți l-au mărturisit pe Hristos. Sigur că a început prigoana. A început prigoana și mulți dintre creștini au murit. În locul unde s-a aprobat trupul Sfânt din Biblie, s-a zidit o biserică. O biserică unde s-au săvârșit foarte multe minuni. Acolo însă, atunci când s-a terminat, s-a aflat trupul Sfântului Dimitrie, neputrezit, și Sfântul s-a arătat unui oarecare Leontier, care și el s-a vindecat la oameni. Și a spus de unde e. Ia trupul meu și așa că de locul biserică. A zidit alte biserică impunătoare aceste unde e. Și trupul din care crucea mie. Să știți că și azi crucea mie. Capul Sfânt. La Tesalonică, biserica Sfântului Dumitrie, eu pe Sfântul astfel, dacă mergeți în Grecia, la Tesalonică, veți vedea Sfântul Dumitrie, izvorăște în clipă, mai jos, așa, jos, biserica este deschisă drept. Veți vedea cum izvorăște Mirul Dumitrie, Sfintele Moaște, ale Sfântului Dumitrie. Sigur că a fost pusă moaștele oracole de Argint. Și așa s-a făcut și a fost foarte multe bine. Pe parcursul timpului, Justinian a făcut o biserică impunătoare la Constantinopol, care se vede și acum, Sfânta Sofia, Hagia Sofia, fericire. Nu mai e biserica, a transformat musulmani, moschee, muzeu, acum. A avut să ducă Justinian o parte din moaștele Sfântului Dumitrie acum. Și când să le ia, Sfântul a poruncit cu aspirină. Chiar a ieșit un foc din ele, spune cronicarul. Și ar fi zis Sfântul a venit să nu vă atingeți moaștele mele să rămână aici, trupul meu. Apoi, un oare altul a vrut să ducă părți din moaște într-o biserică ce s-a zidit mai departe de Tesalonică. Și atunci Sfânta intervenit că să nu mă atingeți de trupul meu, lăsați-l aici. Sigur că multe minuni s-au făcut. Atunci când credincioșii credincioși
S-au atins de trupul Sfântului Divin. S-au vindecat atât de patru trupești de boli, că și de patru sufletești. Iată, iubiților, în mare, în mare viața Sfântului. Sigur că s-ar putea spune multe despre minunile care s-au făcut. Dar haina cu sângele care a curățat, inelul de general, au făcut multe minuni. Fiindcă știți că la noi, în Biserica Ortodoxă, Sfintele moaște, în primul rând, sunt trupurile Sfinților de Dumnezeu, care se vârșesc lucruri care nu le putem explica. Lucruri minunate. De aceea se cuvine să avem un respect deosebit pentru Sfintele moaște. Nu ne pune niciodată nici hainele intime, nici portofelul, nici ceasul, nici altceva. Ne punem acolo mintea noastră când mergem la noastră, mintea noastră, adică ne închină de rup. Coborând mintea spre Sfintele noastre, primind lumina atunci, nu punem obiectul asta în mintea. Așa e și, și alături de trupul propriu zis al Sfântului, care a devenit moaște, și hainele de multe ori care le-a purtat Sfântul respectiv au o energie specială. Au energie de la Duhul Sfânt și ele pot vindeca puterea hainelor. Așa cum a fost mantia, inelul și alte obiecte care Sfântul. Iată, iubiților, cât de frumoasă viața tânăr cu general. El rămâne un model pentru noi, iubiților creștini. Și noi suntem chemați să imităm viețile Sfinte. Asta e ce vrem. Să lăsăm ca acest Sfânt să lucreze în sufletele noastre. Eu sunt deosebit de bucuros. Pe măsură ce timpul a trecut peste mine, am simțit și simt tot mai mult, știți, mâna Sfântului Divin, care m-a călătorit. Îl simt. M-a luat de mână de la Dumnezeu. Eu cred că atunci când eu pune de Sfânt la Dumnezeu, acei Sfinți ne iau de mână de atunci, de la de aici, din biserică. Sigur, în mod obicei să ne iau de mână și ne călăuzesc toată viața noastră. De aceea am simțit în viața mea prezența Sfântului Divin. O simt și acum. Simt lumina lui. Simt căldura lui. Simt că este într-adevăr și mă călăuzește. De aceea se întâmplă să dă de obicei. Biserica n-a lăsat acasă întâmplător să dă poftuncilor noștri pe poți că nu mi-e găsit. Fiindcă ei vin la noi, vin în casa noastră, vine însoțesc peste un oriunde, ne duc de mână de multe ori, chiar dacă noi suntem păcătoși, nevrednici, de greșit, de neavoare de la legul care a trebuit să respectăm Sfântul, de o mână în cer de altă. Avem două mâini, mâna Sfântului și mâna Sfântului. Ei de așa și astăzi, simt și mai mult ca niciodată prezența Sfântului Divin în viețile noastre. Lăsați-vă, iubiți,
călăuziți. De cele două călăuziri la lumea noastră, de Sfântul Patron Spiritual, care este Sfântul, în numele căruia a spus botezați. Sau dacă nu aveți, aveți pe toți Sfinții. Cât de iubiți, cu mine dacă sunt Sfinților, atunci am așa de-a voastră. Sau vă luați un Sfânt, chiar dacă nu aveți numele lui, și îl invocați, îl rugați de mine patru și sprijinul vieții de-a voastră. Lăsați-vă pe urmă acesta și de mâna Îngerului, care să vă ducă, să vă ajute, să vă treacă și pe toți să treacă în această furtună de multor a vieții. Numai ei ne pot duce peste furtunile, necate, în volumele vieții. Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute Sfântul Dimitrie astăzi și împreună cu Dimitrie cel nou izbor va să raportul cu ei. Îngerii noștri să ne călăuzească, să vă ajute, să vă călăuzească pe dumneavoastră, casă dumneavoastră, familie, copii, nepoți dumneavoastră, cei dragi. Să vă călăuzească pe toți spre Dumnezeu și spre Împărățarea. Slavă Tatălui și Fiului. Thank you.